Oameni buni, în clipul de astăzi ne apucăm de acest fotoliu. Ăsta l-am primit de la un prieten, omul are o pensiune, vrea să-l pun acolo mai mult de aspect, de design, să vedem ce putem face cu el. Singurul lucru pe care mi l-a cerut să fie ceva ieșit din comun. Să nu fie vopsit, să se vadă lemnul, să se vadă urme de vopsea pe el, că așa mi se neapărat cu urme de vopsea, ca și cum să fie vintage, vechi de foarte multă vreme, și orice tapiserie, tot ce pun să fie vechi. Așa că m-am apucat de treabă, vă las să vedeți ce am făcut, ne vedem la finalul videoclipului. Cam așa arată făcut Lego, bucățele. Vedem ce mai putem scoate și acum mergem să șlefuim. Nu v-am mai vorbit despre etape, că acum deja de la cât timp mă urmăriți le cunoașteți pe toate. Ce am mai rămas de făcut, am fost la tapizat și haideți să vă arăt finalul. Uitați, ăsta a fost rezultatul nostru. Clientul a fost mulțumit, știu că e ceva mai deosebit, n-am mai văzut până acum, probabil, nici a fost prima dată când am făcut unul așa pentru expoziție. Scaunul era perfect funcțional, stă și acum în pensiune, oamenii se bucură de ei. Sper că ați învățat ceva și din videoclipul ăsta. Oameni buni, ne vedem în videoclipul următor. Nu uitați, share, like, subscribe. Numai bine și multă sănătate la toată lumea. Salut!